Transfăgărășanul este un drum cu o lungime de aproximativ 91 de km. El face parte din drumul național 7C și este unul dintre cele mai spectaculoase drumuri din România, numit și drumul din Nori, care leagă regiunea istorică a Munteniei cu Transilvania. Coloana Infinitului este o sculptură a lui Constantin Brăcuș, parte a trilogiei ansamblului monumental din Târgu Jiu, compus din Coloana Infinitului, Poarta Sărutului, Masa Tăcerii, concepute și executate de acestea. Inaugurată la 27 octombrie 1938, coloana are o înălțime de 29,35 metri și este compusă din 15 module octaedri suprapuși. Modulii erau numiți mărgele de către autorul lor Brâncuș. Sculptura este o stilizare a coloanelor funerare specifice sudului României. Denumirea originală era Coloana Recunoștinței fără sfârșit și a fost dedicată soldaților români din primul război mondial, căzuți în 1916 în luptele de pe malul Jiului. Palatul Parlamentului din capitala României, București, măsoară 270 de metri pe 240 de metri, 86 metri înălțime și 92 metri sub pământ. Are 12 nivele la suprafață și alte 8 subterane. Conform Academiei Recordurilor Mondiale, Palatul Parlamentului este cea mai mare clădire administrativă pentru uz civil ca suprafață din lume, cea mai scumpă clădire administrativă din lume și cea mai grea clădire din lume, intrând de 3 ori în Cartea Recordurilor. Aceasta se află la 10 minute distanță de Piața Unirii și 20 de minute de Gara de Nord, cu autobuzul 123. Dealul pe care se află astăzi Palatul Parlamentului este în general o creație a naturii, având o înălțime inițială de 18 metri, dar partea dinspre Bulevardul Libertății este înălțată. Este o statuie înaltă de 55 de metri, aflată pe malul stâncos al Dunării, între localitățile Eșelnița și Dubova, în apropierea orașului Orșova, România. Statuia îl reprezintă pe Decebal, ultimul rege al Daciei, și este sculptată într-o stâncă. Este cea mai înaltă sculptură din piatră din Europa. Omul de afaceri și istoricul protocoronist Iosif Constantin Drăgan a fost cel care a promovat și finanțat ideea acestei lucrări efectuate în perioada 1900. Cimitirul Vesel este un cimitir din localitatea Săpânța, județul Maramureș, faimos pentru crucile mormintelor viu colorate, picturile naive reprezentând scene din viața și ocupația persoanelor umane. Pe unele cruci există chiar și versuri în care sunt amintite, deseori cu nuanțe umoristice, persoanele respective. Ineditul acestui cimitir este diferențierea față de majoritatea culturilor popoarelor, care consideră moartea ca un eveniment foarte solemn. Din 1935 datează primul epitaf, iar din anii 1960 încoace, întregul cimitir a fost populat cu circa 800 de astfel de cruci sculptate din lemn de stejar, devenind un muzeu în aer liber de natură unică și atracție turistică. București, capitala României, este un oraș plin de viață, de lumină și în permanentă dezvoltare. A cunoscut multe schimbări, a trecut prin diverse ere și perioade istorice, fiecare lăsându-și amprenta ei aparte în structura orașului. Trecând de la cetate, la oraș, la reședință domnească, fiind stabilit capitală de către Vlad Țepeș în 1459, apoi trecând prin abdicarea unui rege și sfârșirea unei întregi epoci de regat, trecerea la comunism, îndurând 2 războaie mondiale, un cutremur ce și-a lăsat amprenta adânc în istoria orașului în 1977, o revoluție ce a sfârșit era comunistă și a adus trecerea la capitalism. La începutul anilor 1900, Bucureștiul a fost considerat una din bijuteriile Europei, dezvoltându-se în același timp cu Parisul și fiind foarte asemănătoare în arhitectură și mod de viață. De aceea mai este numit și Micul Paris. Bucureștiul a fost primul oraș din lume luminat cu gaz lampant, primele lămpi fiind instalate în luna mai 1856. Vulcanii noroioși din apropierea comunei Berca din județul Buzău reprezintă una dintre cele mai interesante rezervații botanice și geologice din România, fiind un punct de atracție pentru turiștii care vizitează zona. Fenomenul geologic poate fi observat în 2 locații cunoscute sub numele de pâclelele mari și pâclelele mici. El este datorat gazelor naturale provenite de la peste 3000 de metri adâncime, care, trecând printr-un sol argilos, împing la suprafață apa din pânza freatică amestecată cu argila. În locurile unde acest nămol iese la suprafață, se formează niște structuri conice asemănătoare unor vulcani. Conurile sunt foarte puțin înalte, din cauza noroiului foarte lichid. Castelul Blan a intrat în circuitul și folclorul turistic de Castelul Dracula. Este situat în pasul Blan-Luca, la mai puțin de 30 km de Brașov și este construit între anii 1377 și 1382 pe o stâncă înaltă de 60 de metri între munții Buceci și Piatra Craiova. S-a presupus că așa zisul Dracula a locuit în Castelul Blan, însă nu s-au găsit niciun fel de dovezi care să ateste lucrul acesta. Castelul Blan adăpostește un muzeu ce se întinde pe toate cele 4 etaje și sunt expuse colecții de ceramică, arme și armuri.
iar în curtea castelului se află un mic muzeu al satului cu case tradiționale din regiunea culoarului Rucăr-Bran. Conform legendei, Dracula obișnuia să vină la acest castel deosebit, transformând castelul Bran într-un castel al vampirilor.